La Alba Iulia avem târg de antichități în perioada 13-17 mai. Am venit aici să vă arăt principala cale de acces pe care sigur vă recomand, pentru că vă duce direct în inima acestui târg, din Calea Moților. Veniți la poarta a 7-a, este cea mai mică, nu impresionează prin aspect, dar este principala cale de acces spre acest târg de antichități. Traversați poarta și ați ajuns în târgul de antichități. Și în partea dreaptă, drumul care duce spre Hotel Cetate, și în partea stângă, drumul care duce spre FAP 13, spre Obeliscul Horea Crușca și Crișan, vă așteaptă. Sigur, zilele de interes maxim vor fi vineri, sâmbătă și duminică. Dacă ați ales această cale de acces, puteți să veniți și pe jos și cu mașinile mici, și zona este recomandată chiar și pentru autocare, pentru că am mai bine, poliția locală probabil își va face treaba, și aici avem parcare dedicată pentru autocare și în capătul imaginii pe stânga.